Pentru a înțelege mișcarea politică modernă pe care o numim feminism, trebuie să ne întoarcem la origini. Ideile religioase păgâne timpurii au fost cele care au zămislit feminismul. Întotdeauna din păgânism și din ocultism izvorăsc gândirea și mișcarea feministă. Dar ce este de fapt ocultismul? Termenul ocult înseamnă ascuns, însă când ne referim la el, vorbim despre acele credințe religioase care pretind că dețin o cunoaștere tainică sau care susțin că îi permit practicantului să dobândească, prin anumite ritualuri, putere sau chiar o zeificare personală. Acesta este motivul pentru care feminismul se naște din credința ocultă. În esența sa, feminismul caută să transforme femeile în zei deasupra bărbaților sau cel puțin să deifice natura feminină. Esența gândirii feministe este o viziune asupra lumii în care femeile și bărbații se află într-o luptă continuă pentru dominație. Aceasta este dialectica hegeliană stăpân-sclav și ea definește lupta feministă, indiferent de cât de des ar încerca feministele să ne convingă că miza este egalitatea. Deși feminismul a apărut sub diverse forme de-a lungul istoriei umane, doar progresele tehnologice moderne au făcut posibil ca acesta să devină ideologia politică dominantă și acceptată care guvernează societatea de astăzi. Vom reveni asupra acestui aspect, dar pentru moment să explorăm originile feminismului în cele mai vechi religii ale lumii. Adorarea zeiței a făcut parte odinioară din multe dintre religiile arhaice. Elemente ale acestui cult se regăsesc în hinduism și budismul tibetan, Egiptul antic, Grecia și Roma, misticismul evreiesc și păgânismul european. Aceste figuri feminine reprezintă tot spectrul existenței, de la iubire, creație și maternitate, până la senzualitate, război și moarte. Astăzi, cultul zeiței cunoaște o renaștere masivă, în pas cu ascensiunea feminismului modern. De aceea este crucial să înțelegem rădăcinile acestor mituri și motivul pentru care femeile din Occident le readuc la viață într-o eră modernă care în mod normal consideră miturile antice drept simple superstiții. Wicca și alte forme de vrăjitorie sunt religiile cu cea mai rapidă creștere în Statele Unite. Acest fenomen este consecința directă a deceniilor de propagandă feministă care au demonizat religiile tradiționale, precum islamul și creștinismul, etichetându-le drept patriarhale și opresive la adresa femeilor. Din cauza dominației sale în spațiul occidental, creștinismul a devenit ținta principală. Majoritatea femeilor adoptă mai întâi ideologia feministă, fiindu-le inoculată încă din școli, universități și prin cultura pop, ideea că înaintașele lor au dus un război curajos de la firul ierbii împotriva patriarhatului. Lor li se spune că doar datorită acestor femei brave și sacrificiului lor au astăzi dreptul de a vorbi sau de a scrie, prin urmare, au datoria morală de a continua această luptă. Creștinismul este o religie patriarhală în care toate lucrurile sunt create de Dumnezeu Tatăl și nu de vreo zeiță a pământului, ceea ce ar însemna nu doar că patriarhatul este ordinea naturală și divină a lumii create, ci și că feminismul este o bătălie ce nu poate fi câștigată împotriva unui tată ceresc omnipotent. Prin urmare, feministele simt nevoia de a găsi o nouă religie care să se potrivească viziunii lor asupra lumii, iar creștinismul devine un inamic și o țintă ce trebuie distrusă, mai ales pentru practicantele fervente ale vrăjitoriei. Savantul și intelectualul feminist, interesat de sisteme religioase care pot înlocui creaționismul patriarhal, adoră vechiul cult al zeiței, deoarece acesta, așa cum vom demonstra, abundă în ființe supranaturale feminine răzbunătoare,
a căror motivație principală pare a fi întotdeauna dominarea bărbaților și a zeilor masculini. Este perfect logic ca feministele moderne să fie atrase de poveștile unor astfel de ființe puternice care se luptă cu patriarhatul încă de la începuturile creației. Una dintre cele mai vechi și perene figuri ale divinității feminine este vechea zeiță mesopotamiană Inanna, cunoscută și sub numele de Ishtar, asociată cu luceafărul de dimineață sau planeta Venus. A fost venerată pentru prima dată în Sumer, posibil încă din anul 4000 înainte de Hristos, însă este adorată de diverse culte religioase chiar și în prezent. În antichitate era preaslăvită ca zeiță a iubirii, sau mai exact a sexualității feminine și a războiului, purtând titlul de Regina Cerului. Totuși, printre adepții moderni ai cultului zeiței, ea pare a fi în primul rând o icoană a puterii și eliberării sexuale feminine. Simone de Beauvoir o menționează pe Inanna în faimoasa sa carte Al doilea sex, afirmând că aceasta reprezintă femeia nedomesticită, neatașată. Inanna sau Ishtar este de asemenea o figură centrală în curentul Wicca gardnerian, numele ei apărând de nenumărate ori în liturgiile, incantațiile, vrăjile și miturile Wicca. Într-un vechi poem sumerian, zeul Enki stabilește ordinea lumii, oferind fiecăreia dintre cele 7 divinități un domeniu și o anumită putere. Inanna este nemulțumită de ceea ce i s-a oferit, iar Enki o gonește. Ea îl provoacă la un concurs de băut și câștigă. Enki își pierde cunoștința, oferindu-i Inannei ocazia de a-i fura mesurile sau regulile civilizației. Acestea conțineau toate aspectele umanității, iar odată intrate în posesia ei, Inanna reușește să dobândească și mai multă putere. Ea nu a fost niciodată asociată cu căsătoria sau maternitatea, ci dimpotrivă a căutat mereu mai multă putere, în special asupra bărbaților și a zeilor. Este de asemenea notorie pentru modul înjositor și sadic în care își trata amanții, folosindu-și sexualitatea pentru a-i controla și pedepsi. Din acest motiv, magia ritualică oficiată în onoarea ei include dinamici de tip dominare. De asemenea, se crede că Inanna nu a avut urmași. În epopeea acadiană a lui Gilgamesh, Inanna, devenită Ishtar, îi cere acestuia să-i fie iubit. El o refuză, invocând faptele oribile și sadice pe care Ishtar le-a făcut tuturor foștilor ei amanți. Furioasă din cauza răspunsului său, ea trimite taurul ceresc să-l atace. Este ușor de înțeles de ce un astfel de personaj a devenit eroina feministelor moderne. Există o tendință frapantă în renașterea actuală a cultului zeiței de a venera exclusiv acele zeități care domină zeii masculini și oamenii, în detrimentul celor care întruchipează maternitatea, căsătoria sau supunerea față de entitățile masculine. Nu se poate găsi nicio altă explicație pentru această preferință vădită față de zeițele răzbunătoare și violente de tip girl power, în defavoarea celor materne și supuse, decât faptul că feminismul modern este obsedat de dominarea și pedepsirea bărbaților și de căutarea puterii absolute pentru femei. Acest lucru este poate cel mai bine ilustrat de legenda lui Lilith. Legenda lui Lilith s-ar putea să-și aibă originile tot în Sumerul antic. De altfel, o legendă despre Inanna spune că aceasta a luat un copac de pe malurile Eufratului și l-a dus în grădina sa pentru a-și făuri din el un tron. Însă copacul era locuit de un șarpe, de o pasăre și de Lilith, despre care mulți cred că a fost precursoarea legendei populare evreiești a lui Lilith. Ea pătrunde în misticismul rabinic evreiesc încă din secolul I după Hristos și este menționată în Talmudul babilonian și în Zohar. Conform primei legende consemnate despre Lilith,
Aflată în alfabetul lui Ben Sira, Lilith a fost prima soție a lui Adam, fiind creată din pământ la fel ca el. Ea a refuzat să adopte poziția sexuală submisivă sub Adam, a rostit numele secret al lui Dumnezeu și a zburat în înaltul cerului. S-a refugiat la Marea Roșie, unde Dumnezeu a trimis 3 îngeri pentru a o aduce înapoi în Eden. Dumnezeu i-a poruncit să se întoarcă, altminteri 100 dintre copiii ei, care aparent sunt demoni, vor muri în fiecare zi. Lilith le-a spus îngerilor să o lase în pace, pretinzând că a fost creată doar pentru a aduce boală și moarte pruncilor. Aceștia au amenințat-o că o vor înneca în mare dacă refuză să se întoarcă la Adam. În cele din urmă, Lilith a făcut un pact cu îngerii. Va cruța orice prunc protejat de o amuletă ce conține numele celor 3 îngeri, acceptând în schimb moartea zilnică a celor 100 de copii demoni ai săi. Alte tradiții mistice evreiești spun că Lilith este o diavoliță care siluiește bărbații în somn pentru a procrea copii demoni. Zoharul afirmă că ea nu este doar prima soție a lui Adam, ci și soția lui Satana. Este cunoscută drept demon, hoață și ucigașă de prunci. În Evul Mediu, evreii împodobeau leagănele sugarilor cu amulete pentru a-i proteja de ea, iar Talmudul conține un avertisment. Bărbații nu ar trebui să doarmă singuri într-o casă, ca nu cumva să-i cadă victime. Lilith reprezintă latura întunecată a zeiței. Din acest motiv, ea este o figură extrem de populară în ocultism și Wicca, apărând în scrierile oculte a lui Gerald Gardner și Aleister Crowley. În păgânismul și vrăjitoria modernă, ea simbolizează eliberarea feminină și controlul sexual, dreptul la avort și chiar răzbunarea împotriva bărbaților. O altă zeiță antică venerată în cercurile feministe este divinitatea hindusă Kali. De altfel, ea a apărut chiar pe coperta primului număr de prezentare al revistei Miss Magazine în primăvara anului 1972. La prima vedere, pare o alegere extrem de bizară pentru debutul unei reviste feminine de la începutul anilor 70, adresată gospodinelor. Însă, analizând adevărata natură și obiectivele feministelor din acea perioadă, ea este alegerea perfectă. Kali este mama întunecată și plenitudinea feminină a timpului, reprezentând sexualitatea, creația, moartea și distrugerea. Observați deja un tipar. Ea apare pentru prima dată în religia hindusă în jurul anului 600 după Hristos, ca o secerătoare furioasă și însetată de sângele războinicilor de pe câmpul de luptă. Este portretizată având între 4 și 10 brațe, ținând de obicei săbii și capete tăiate de bărbați. Zeița poartă la gât o ghirlandă de cranii bărbătești și o centură din brațe umane retezate în jurul taliei. Adoptă o formă intenționat terifiantă, cu părul negru, sălbatic și ciufulit, simbol al sfidării și nesupunerii față de așteptările bărbaților și ale zeilor masculini. Ochii îi sunt larg deschiși și intenși, pielea de un albastru miez de noapte sau chiar neagră ca cerul nocturn, iar limba îi este scoasă mult în afară pentru a consuma sângele dușmanilor pe care adesea îi devorează. Este beată de setea de sânge, iar cerceii săi sunt cadavre de prunci. Adesea este înfățișată stând pe pieptul consortului ei, zeul Shiva, care a fost nevoit la un moment dat să se arunce la picioarele ei, riscându-și propria distrugere pentru a o scoate dintr-o furie ucigașă ce amenința să pună capăt oricărei forme de viață pe pământ. Din secolul al XIII-lea până în secolul al XIX-lea, o bandă de hoți și ucigași profesioniști care o venerau pe Kali a terorizat subcontinentul indian. Cunoscuți sub numele de
Thuggees sau thugs, aceștia sunt sursa cuvântului englezesc thug, criminal sau bătăuși. Thuggees erau adepți fanatici ai lui Kali, care săvârșeau asasinate ritualice în onoarea ei. Guinness Book of World Records menționează că acești Thuggees ar putea fi responsabili pentru peste 2 milioane de crime ritualice, ceea ce îi face unul dintre cele mai prolifice culte ale morții din istorie. Ei se considerau copiii lui Kali, născuți din sudoarea ei. Unele surse afirmă că aceștia credeau că sacrificiile lor o îmbunau pe Kali, protejând restul omenirii de mâna ei distrugătoare. De asemenea, ucideau exclusiv bărbați, deoarece aceștia erau prinosul preferat al zeiței și pentru că uciderea femeilor ar fi mâniat-o. Când britanicii au colonizat India, i-au descoperit pe acești Thuggees în 1807, în urma investigării disparițiilor misterioase ale călătorilor. Capitanul britanic William Henry Sleeman a primit sarcina de a curăța India de acești asasini, misiune îndeplinită prin capturarea unora dintre ei și folosirea interogatorilor pentru a demantela frăția secretă. Până și trupa britanică, The Rolling Stones, face referire la ei în cântecul Sympathy for the Devil, prin versurile And I laid traps for the troubadours who get killed before they reach Bombay. Această referință e deosebit de interesantă, având în vedere că logo-ul trupei este o gură deschisă cu limba scoasă, exact ca în reprezentările lui Kali. Feministele din ziua de azi, indiferent dacă sunt implicate în practici oculte sau nu, o văd pe Kali ca pe o icoană supremă a feminismului. Cele cu înclinații ateiste o pot percepe pur și simplu ca pe un simbol vârf de gamă al puterii feminine, deoarece ea instalează frica în inimile bărbaților, chiar și în ale celor mai dârzi războinici. Ea este capabilă să distrugă lumea prin mânia ei feminină. Ce ar putea fi mai fascinant de atât pentru o tânără feministă rebelă care vede istoria ca pe o luptă pentru putere între sexe? Femeile, ca ființe dotate cu intuiție și emoție, tind să fie atrase de practicile oculte cu mare ușurință. Totul poate începe fără nicio intenție religioasă. Poate fi doar interesul unei femei dezamăgite de religiile tradiționale, care începe să citească despre figuri și simboluri oculte. Practicile bazate pe venerarea naturii pot părea inofensive chiar și pentru cel mai convins ateu, fiind percepute mai degrabă ca o apreciere generală pentru mediul înconjurător decât ca o cochetărie misterioasă cu artele întunecate. Aceasta pare să fie calea cea mai frecventă prin care feministele moderne încep practicile oculte. Mitologia colorată și seducătoare a lui Kali este un punct de plecare accesibil pentru tinerele care încearcă să se simtă puternice și stăpâne pe propriile vieți. Folclorul spune chiar că persoanele cu limba lungă și ascuțită ar fi atinse de Kali sau chemate de ea, aflându-se sub protecția sa. Kali simbolizează eliberarea și furia feminină în fața oricărei încercări de a fi îmblânzită de bărbați. Știind acest lucru, ne întrebăm dacă este o simplă coincidență faptul că atâtea icoane pop feministe, precum Miley Cyrus, Cardi B, Katy Perry și Beyoncé, sunt văzute atât de des scoțând limba, chiar și pe coperțile albumelor sau în spectacole televizate de amploare, cum sunt galele de premii sau pauza de la Super Bowl, evenimente extrem de bogate în simbolistică ocultă. Acum, infamul imn hip-hop al puterii feminine, semnat de Cardi B, și Megan Thee Stallion, WAP, care vine de la, scuză pentru vulgaritate, Wet Ass Pussy. Include atât de mult simbolism ocult în videoclip și în fotografia de promovare, încât se poate scrie o carte întreagă doar despre asta.
Dar pentru a fi conciși, vom folosi doar fotografia promoțională a single-ului pentru a demonstra cum simbolismul păgân antic este utilizat de vedetele pop feministe. Se întâmplă multe în acea fotografie. Pare un omagiu adus zeului roman Janus sau poate gemenilor din zodia gemenilor. Până și părul, care este împletit la oaltă, amintește de stilul statuilor romane. Desigur, limbile sunt scoase ca referință la Kali. Cele două femei se oglindesc reciproc, un concept ocult extrem de popular. Oglinzile sunt folosite în divinație, în prezicerea viitorului sau în ghicitul în oglindă. Aproape toată lumea a auzit de oglinzi magice, precum cea din povestea Albei ca zăpada. Oglinzile au fost folosite în magia ocultă încă din Egiptul antic, însă imaginile în oglindă pot reprezenta dualismul, inversiunea sau, în cazul lui Janus, capacitatea de a vedea simultan trecutul și viitorul. Ochii sunt închiși, ceea ce ar putea fi o referire la secrete, înțelesuri ascunse sau chiar la zeul viselor Morfeu. Oare aceste staruri pop știu ce fac? Este greu de spus. Unele s-ar putea să știe, altele nu. Dar în cazul în care credeți că toată această poveste cu adorarea zeițelor antice este o prostie ridicolă pe care nu ați lua-o niciodată în serios, trebuie să înțelegeți că există foarte mulți oameni astăzi care o iau foarte în serios. Chiar și într-o epocă a progresului tehnologic și a scepticismului științific, oamenii au în continuare nevoie de ceva în care să creadă. Au nevoie de un sistem de valori și convingeri după care să se ghideze. Pentru feministele radicale, o formă de vrăjitorie păgână se potrivește de minune. În prezent asistăm la o renaștere incredibilă a păgânismului și a vrăjitoriei în Statele Unite și în părți din Europa. Există multă confuzie cu privire la ce înseamnă de fapt vrăjitoria. V-ați putea gândi la ceaune clocotind, pălării ascuțite și robe lungi. Deși aceste elemente există în vrăjitoria modernă, este mult mai obișnuit ca practicanții de astăzi să aibă slujbe normale de la 9 la 5 și să arate ca orice alt om de pe stradă. Vrăjitoria se încadrează în categoria religiilor păgâne care fac parte din umbrela mai largă a ocultismului. În general, practicanții cred în forțe supranaturale care guvernează existența și consideră că aceste puteri pot fi stăpânite sau manipulate pentru a proiecta voința practicantului în lume. Vrăjile, rugăciunile, invocațiile, ritualurile, ceremoniile și descântecele sunt vehiculele prin care cineva își poate proiecta voința pentru a o face să se manifeste în propria viață. Există atâtea variante de vrăjitorie pe câte vă puteți imagina, în principal pentru că nu există o dogmă centrală unică. Practica solitară este destul de comună și, deși există temple, grupuri și organizații care practică împreună, natura neopăgânismului nu este ierarhică și nu se pretează structurilor, regulilor stricte sau autorității. Este, prin natura sa, anti-autoritar, rebel, nonconformist și revoluționar. Acest lucru îl face extrem de atractiv pentru tinerele care au fost bombardate toată viața cu ideea că instituțiile societății sunt prin definiție opresive față de femei și că există o putere care le-a fost furată și pe care trebuie să o recupereze. Comunitățile online pentru femeile interesate de vrăjitorie sunt pline de postări pentru viziunea politică feministă și despre cum poate fi consolidată această viziune prin magie ceremonială. Indiferent unde privești, în locurile unde se adună feministele sau vrăjitoarele, cele două categorii nu sunt niciodată separate. De fapt, una dintre cele mai mari și mai răspândite ramuri ale Wicca de astăzi, numită Wicca dianică, după zeița romană Diana, este o tradiție bazată pe filozofia feministă americană.
Această tradiție a fost fondată în anii 70 de o figură interesantă pe nume Zuzana Budapest. Născută în Ungaria în 1940, sub numele de Susana Moxai, ea a fondat Susan B. Anthony Coven No. 1 în 1971, fiind înalta preoteasă a primului sabat de vrăjitoare exclusiv feminin din America modernă, după ce a emigrat în Statele Unite și a urmat cursurile Universității din Chicago. Universitatea din Chicago a fost un punct central în dezvoltarea feminismului marxist în Statele Unite. La fel ca multe alte feministe radicale separatiste din anii 60 și 70, Zuzana, care își spunea simplu Z, a fost căsătorită cu un bărbat și a avut 2 copii înainte să descopere că este lesbiană. A divorțat pentru a evita dualitatea dintre bărbați și femei, după cum s-a exprimat chiar ea. Într-o postare pe blog din 2011, intitulată De ce sunt vrăjitoare, Z ne mărturisește: am considerat religia ca fiind cea mai înaltă formă de politică și acum cred la fel. Pilonul central al activității sale este ideea că feminismul are nevoie de o dimensiune spirituală, mai exact de vrăjitorie și de cultul zeiței. Z înțelege că ideologia politică feministă poate deveni suficient de puternică pentru a-și atinge scopurile finale doar dacă are în spate o dimensiune spirituală și ceremonială a credinței. Chiar dacă ești genul de persoană care nu crede în astfel de lucruri, mult mai important este faptul că practicanții vrăjitoriei chiar cred. În fapt, orice formă de magie este, în esență, o proiecție a voinței în realitate. Dacă fondatoarea curentului Wicca feminist afirmă că feminismul politic și vrăjitoria merg mână în mână, cine suntem noi să o contrazicem? Deși această formă specifică de venerare a zeiței și de vrăjitorie este nouă, ea reprezintă în esență o reîmpachetare modernă a aceluiași cult păgân care ne însoțește încă de la începuturile civilizației. Feminismul este pur și simplu brațul politic al acestei religii antice.